Vă salut, prieteni, și bine v-am găsit la un nou video pe acest canal. Tocmai ce le-am dat hrana la porumbei. Unii au mâncat, unii nu. Le-am dat hrană cu drojdie de bere, cu calciu vitaminizat și cu iaurt. Ia uitați puiuțul aici. În curând o să-l mut pe podea. Ia uitați ce bine crește. Aici trebuie să ciocnească în curând. Așa, aici avem doi puiuți. Și aici avem unul, nu știu, unul a murit. Aici avem ouă, aici la fel. Și jos, după cum știți, tot ouă. Ăsta așteaptă să fie hrănit. Ia uitați-l ce ciupe. Aici sus trebuie să scoată în curând. Nu cred că o să le mai dau drum. A nins afară, este urât. Este puțin cam frig. Și este urât pentru că începe să se topească zăpada și să se face pe jos umezeală, noroi. Porumbeii astăzi nu o să mai fie eliberați. Am ieșit afară să intre masculul acela la pui. Când o să se încălzească, le punem iar să facă baie. O să le pun aici în țarc. Zăpada pe țarc se topește și cade înăuntru. Se face puțină umezeală, dar aici nu are nimic dacă se face, pentru că este o aerisire mare și nu prea are nimic. Dar dacă era înăuntru umezeală, puteau să se îmbolnăvească porumbeii. Cred că unii dintre voi știți. Uitați ce pică pe aici, prin țarc. Trebuie să iau aia de acolo. Le-am adus mâncarea în ea. M-am dat pe partea asta să nu sperie masculul de pe pui, pentru că este puțin cam speriat. Când o să se termine perioada asta, o să trimit și puiuțul. Am vorbit cu acel copil, nu stă foarte departe de mine, stă la Slatina, dacă știți unde este. Și Slatina este la 20 de kilometri. O să mă duc să-i dau chiar eu. Ia uitați-l ce frumos crește.
Haideți să-l punem la loc. Are două boxe, el stă unde vrea, aici și aici. Aici o să o din nou părinții lui. Trebuie să mai aduc niște cărămizi, să despart aici boxa asta. Că vreau să-i fac pe masculul acela și femeia asta de aici, din colț. Să-și ia boxa asta aici jos. Aici avem ouă. Cred că am mai arătat. A zburat găscanul și acum face urât. A luat un zbor. Ia uitați puiuțul acesta ce bine crește. Trebuie să-l inelez astăzi. L-am inelat ieri, dar i-a căzut inelul. Și cred că este mascul. Să vedeți ce pui frumos va ieși când se va face mare. Sigur va ieși un albastru. Uitați, aici avem inelul care a căzut. Nu prea am ce să vă mai arăt. Haideți în curând să strângem 400 de abonați. Am văzut că creștem repede, dar mi-a făcut și Vitalic promovarea. Masculul acesta când l-am cumpărat, l-am primit cu tot cu chip. Stați puțin, că ieșim până afară, că m-au deranjat duștele și trebuie să mă duc să desfac o poartă. Bun. Aici am pus un sac deasupra aici pe țar, dar văd că a căzut jos. Pentru că am plantat acest pomișor și am văzut că i-au dat muguri și mi-a fost milă de el. Am zis că îl termină din soarea de tot. Acum trebuie să scot sacul de acolo. Masculul acesta îmi place la nebunie. Abia aștept să-mi dea să scoată pui. Îmi place foarte mult ochiul lui. Abia aștept să scoată pui. Aici îmi place foarte mult cum a făcut cuibul. Deci a strâns masculul o grămadă de bețe. Ia uitați ce frumoasă este femeia asta. Asta aș fi vrut să o împerechez cu ăsta, dar s-au luat ei cum au vrut. Ia uitați ce verdeață se vede pe acolo printre cărămizi. Lăsați în comentarii acolo cine s-a uitat la tot episodul, fără să dea în spate în față. Sunt tare curios. Apăsați butonul de like dacă încă n-ați făcut-o, să vă abonați la acest canal, să strângem cât mai repede 400 de abonați sau chiar mai mult.
Sunt sigur că o să facem mai mulți abonați. Datorită vouă o să fac. Ok, prieteni, cam atât cu acest episod. Deja l-am făcut de 10 minute. Noi ne vom revedea la videoclipul următor. Pa, pa!